Bună, dragii mei! Bine ați venit pe canalul meu! Eu sunt Beatrice. Astăzi vă invit să pregătim o prăjitură foarte delicioasă cu o aromă fină de caramel și miez de nucă. Haideți să începem! Pentru foile de blat amestecăm mai întâi împreună făina și praful de copt. Într-un bol separat adăugăm ouăle la temperatura camerei cu un praf de sare și le batem împreună pentru aproximativ 2-3 minute. În continuare vom adăuga caramelul. Acesta este caramel de lapte condensat. Dacă nu l-ați mai pregătit până acum, la canal există un video în care am demonstrat cum l-am obținut. Linkul îl voi plasa în descriere. Îl incorporăm în compoziția de ouă timp de 2-3 minute. Adăugăm uleiul și îl incorporăm și pe el. Vă recomand să alegeți un ulei cu gust și aromă neutră. Iar acum vom cerne ingredientele uscate și le vom incorpora în două etape. Nu este nevoie să mixăm excesiv, când făina nu mai este vizibilă, ne oprim. Blatul este gata, iată consistența pe care am obținut-o. Iar acum vom împărți și vom distribui blatul într-un strat subțire pe două tăvi tapetate cu hârtie de copt. Dacă dispuneți de tăvi de alte dimensiuni diferite de ale mele, pe site-ul meu veți putea găsi un calculator care vă va ajuta să recalculați ingredientele pentru a obține o prăjitură cu aceeași înălțime ca în rețeta dată. Linkul îl voi lăsa în descriere. Coacem fiecare foaie pe rând la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de 6-7 minute. Mare atenție să nu le uscați! Îndepărtăm hârtiile de copt și lăsăm foile să se răcească. După care, dacă este nevoie, vom îndrepta puțin marginile și le vom tăia în jumătate pentru a obține 4 foi. Excesurile de la foi nu le aruncăm, le vom folosi mai târziu pentru exteriorul prăjiturii. Pentru cremă, într-un bol încăpător, adăugăm smântâna acră, pasta sau extractul de vanilie și caramelul. Mixăm totul împreună timp de câteva clipe și adăugăm și frișca lichidă. După care vom continua să mixăm până crema se îngroașă. Dacă vi se pare crema insuficient de dulce, puteți să mai adăugați puțin caramel după propriile preferințe, însă țineți cont și de faptul că foile sunt dulci și trebuie să balansăm puțin gustul. Iar acum să trecem la asamblare. Distribuim un strat generos de cremă peste prima foaie și presărăm și un strat de miez de nucă prăjit și mărunțit.
Plasăm următoarea foaie și repetăm exact la fel cu toate straturile rămase. Ungem și marginile bine cu cremă, iar acum le vom acoperi cu miez de nucă și fărâmiturile de la excesurile rămase de la foi. Eu am uscat excesurile de la foi la cuptor timp de 4-5 minute pentru a le intensifica aroma. Le zdrobim împreună într-un procesor de mâncare și acoperim cu ele întreaga prăjitură. La această etapă, prăjitura trebuie să stea la frigider pentru minim 4-5 ore. La mine era deja seară și am decis să o las peste noapte. Iar a doua zi am porționat-o. Puteți să o tăiați fie în 6 prăjituri mari sau 8 mai mici. Prăjitura a ieșit foarte gingașă, deși gustul de caramel este prezent, prăjitura nu este prea dulce, este perfectă pentru cei cărora nu le plac deserturile excesiv de dulci, crema la fel este foarte fină și e ușor acrișoară. Iar cât despre textura prăjiturii, cumva îmi amintește mult de tortul medovic. Linkul către rețeta integrală scrisă, cât și alte linkuri menționate le veți găsi în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc mult pentru vizionare și vă doresc o zi delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!